Da, trebuie să fim testată, nu? Da, da. Dar nu o lasă acolo. Nu o lasă acolo. Toate astea n-au luat până ei, n-au luat de nicio măsură. Nu. Acum a fost părâți. Așa, cam deci a fost o... Da, păi soara mea m-a dat în primire. Dar s-o spui, păi, eu îmi prea să fiu realist. Ia m-a dat în primire. Da, cei de la Protecția Copilului au mai venit la dumneavoastră. A venit, dar de mulți ani, când era soțul meu arestat, eram singură, doar eu singură cu ei. Deci ați fost în situație și mai grea decât acum? Da. Eu am fost la pușcărie, am stat 6 ani. Și nu i-am dat, am dat înscălitură pentru ei și nu i-am dat atunci. Da, și pentru că... Ha, și de ce nu are dreptul? Deci la copii spuneți că nu e drept, că nu e tată, e tatăl ăla care e în acte. Așa ce treaba a avut el aici? Și dacă primăria îmi dă banii la... Soția mea nu mai e întreținător cum e. Deci acolo la Protecția Copilului pe Bistri unde m-am dus, am vorbit acolo că e ca soțitor. La primărie s-a terminat șmecherie, nu mai ești. Zici că... A zis o angajează pe soția mea, a zis primăria că n-avem bani. Dar unde-i banii ai venit la mine în buzunar? Și mi-a oprit și complimentarea și mi-a luat și astorul soției. De aici a stors soția. Dumneavoastră, de când mi s-a oprit complimentarea eu, dacă a fost... Păi cum, doamne, ce sunt numele? S-a fost o zarvă cu ce a venit dumneavoastră peste mine aici. N-am mai adus nimic de la școală, să vedeți treaba care... Auziți, dar zarva asta, de ce s-a creat zarva asta? Păi sora mea. Ia, a făcut ce-a făcut. Ce a făcut? Ce interes a avut să vă fac? Păi dacă ne-a mai dat să mănânci, ne-a mai dat să mănânci. Dacă a zis că ne băgăm pentru aia, taci că nu știi tu de la asta. A fost o ceartă între cumnate și... Și cu copilul, de ce? Dom'le, care-i treaba? Fata mea a fost încuiată, că asta a fost toată chestia ce a găsit-o. Încuiată că eu oricum, dacă stăteam în casă, tot o încuiam, că nu pot să spăl, nu pot să fac mâncare, decât trebuie să o încui. Nu că ai încuiat-o, ai legat ușa, dar ai plecat în sat la magazin. Și am fost dat în comandă de niște pături la o femeie. Și apropo, dacă vreți să mă ajutați pe mine, eu nu vreau să mai am bani prin primărie indemnizația asta. Și să dăm în fiecare lună bani. Aici, la, dacă mă duc la doamna Frusinica, spune... Să dăm de mine, și cu fenver, și tare, eu trebuie să iau fenver și fetiță. Și i-a durat domnul Vici pe datorii. Și eu nu vreau să-i dau când îi dau, păi... Dar voastră nu știți motiv, nu că... Andreea! Îi ajută la îngheța mâinile, asta-i probleme. Aolea, pe doamna, aia nu s-a făcut. Acolo? Dormit, doamna, cu mine acolo, dar o ținem ziua. Dar aici, de bine, de rău, îți rezolvi ceva cu chestia asta. Adică, câteva mă gândesc, neavând loc de muncă, neavând niște condiții, chiar nu vi se putea face un ajutor? Eu o să ajung și la palat, eu o să vorbesc. Doamna nu știe, să facem multe măgăreri, să dăm fiecare lucru. Dar șmecheria e aceea la doamna Frusinica, că face măgării, face măgării. Numai aici am plătit lumina. Deci nu s-a patru luni angajat acolo. Foarte bine. Dar și de acolo am luat și o făină, am luat să le pot să le dau să mănânce. Și indemnizația vine la 3 luni, la 4 luni. Eu uite, la bugetul de stat. Păi, ia ce să facem măgările? La doamna Frusinica. Copiii sunt la cumnata mea, cel mare e la cumnata mea. Ce-a pățit fata? Eu nu am mai fi mai bună la mine. Dar sunt și eu mamă. Deci nu, eu nu am... L-ați cumpărat? Da, i-am dat 3 milioane, eu am muncit cu ziua, la baloți, mă luat pe balotul mână. Și cum ați cumpărat căruciorul pentru fetiță? Am dat 3 milioane pe el. Fetiția copilului când au văzut în ce condiții trăiți, cât de greu trăiți, condiția asta a fost condiția, doamnă, că mi-a luat fata. Condiția altceva, m-a mințit, ce mi-a arătat copiii, deci așa... Bine, aici sunt lângă mine, nu... Da, tu îi dădeai tratament pentru bolile pe care... Da, mă, și lipesc de mine. Nu las copiii mei. Asta și la pușcării. Nu-i las niciun... Știu că moar și nu-i las. Că să las copiii mei. Am muncit toată iena. Deci mergea pe zăpadă. Deci cu bicicleta și de-a mai și lipesc de mine. Întrebați... Aici, dacă să... Da, vă descâncați de ce... Da, ia, arătați-ne cum... Mergeți. Și ce aveți de gând să faceți acum în urmă? Să pot să mă aduc acasă, nu, da, că nu-l las. Poate să-mi se ia tot banii, eu copilul nu mi-l las acolo. Mâine vin materiale, mâine vin. Dar acolo, pe saltea stătea, cum s-a zis? Da, domnule, acolo să am ziua, noaptea dormea cu mine în camera cealaltă, că da, tot copiii cu mine am acolo. Și aici o țineam doar cât spălam, cât făceam mâncare, dacă plecam cu ziua, că nu puteam să o las în vraite, că fuge pe sosea. Iar dacă nu reacționează de niciun fel. Păi se poate mișca singură? Mai merge, merge, dar nu mult. Spune lumea, nu merge mult. Da, i-am luat și căruțul să pot să mă lupt cu ea că e mare, nu mai pot să mai duc în brațe, nu mai... Chiar atât, nu trebuie nici un lucru. Dar nu mai nu mai pun de asta. Vreau ca să mi-aduc fata să vină, că a zis că... Deci eu cu asta. Că nu mi-o dă până nu vede. Deci indemnizația nu mai... Acoperișul e lăsat un pic. E lăsat, da, este ce să fac una singură, o femeie singură să facă cu trei copii și... Ia spuneți-mi și dumneavoastră, ce să fac? Sunt oameni cu suflet.
vreau să-mi spuneți că voi... Ionel, ăla, da? Da, sunteți tată vitre, cum ar veni, că nu sunteți tată biologic. Da, dai... La Oteniț, orașul Oteniț. Eu din tot sufletul vă sfătuiesc că cel mai bine este să vă faceți... Mâine zbor de aici tot. Așa vreau, și așa și vreau. Cum să mă obțin mine? Cineva. Pe toate era m-a dus de mașinile pe de mine. Toate era m-a dus de mașinile pe de mine. Tor ciment, tor, mi-a parchet, mi-a mâine. Ei, nu pot, o să era măcar un linoleu. O să veni și mâine vă să zbătă. Facă pot, mă. Spune, dar absenția, absențiile de acum un an mi-au oprit complementarea anul ăsta. La primărie. Deci nu... Ești un merg. Eu eram angajată, că am fost angajată, m-a băgat în somaș și de atunci nu ai făcut nimic, am rămas la o demnizație. Primării! Lasă-mă, nu îmi trebuie nimic să-mi aducă fata, nu mai întreb. Ce fata îmi trebuie? Nu trebuie niciun bă. Lemne, aveți de fucă? Nu cumpără lemne, dar am rămas fără lemne, eu cumpăr lemne. Ți-a dat. O să mai veni. Voi vă considerați săraci? Foarte săraci? Cum cred? Ce să fac? Să-mi fură? Da. Că dacă... Da, sigur. Mai am trei ani cu oată. Picană, doamnă care de-abia aștept să zic băia. Gata, termină, stai din gură, lasă-mi gură. Că să filmează. De-abia aștept să băia să mă duc la tutură, vara mea de la Martinian. Deci n-ați fost așa cu nimic. Nu, eu n-am cumpărat. Și s-a știut de situația. S-a știut, dar primăria nu s-a implicat. Și banii, i-am băgat lumina, am băgat cu banii mei. Mâine zboară de aici. Da, puțin. Trebuie să întoarcem acolo? Dacă nu mi-a dat banii, în fiecare lume, mi-a luat tot. Eu ce fac? Mergeți cu mine! Știu eu cine-a fără, mea. Este mai bine. Gata, hai!